Salut, eu sunt Bogdan și astăzi îți voi arăta top 6 telefoane sub 2000 de lei. După părerea mea, aceste 6 telefoane sunt cele mai bune telefoane pe care le poți găsi la pragul de sub 2000 de lei în momentul de față când înregistrez eu acest video. Acest lucru se întâmplă în luna mai 2016. Dacă la acest prag de buget aveți și alte sugestii, vă aștept cu ele în comentarii. Într-o ordine aleatorie, voi începe cu LG G4. LG G4 a fost vârful de gama celor de la LG în anul 2015. Acesta a fost printre singurele telefoane din 2015 care a păstrat cardul microSD și bateria interschimbabilă. Cu un design ușor curbat și piele pe spate, acesta are un design foarte frumos sau cel puțin controversat. Deși telefoanele din aceeași generație cu el, de la competitori, au venit cu procesorul Snapdragon 810, LG G4 vine cu un procesor Snapdragon 808 Hexa-core de 1,8 GHz. Acesta este ajutat de o memorie RAM de 3 GB, memorie internă 32 și slot de card microSD până la 2 TB. Din partea LG am văzut unul dintre primele ecrane Quad HD care a fost lansat odată cu G3. Pe G4 au păstrat aceleași dimensiuni și aceeași rezoluție. Un ecran de 5,5 inch cu rezoluție 2560 pe 1440. LG G4 a avut în 2015 una dintre cele mai bune, dacă nu cea mai bună cameră dintre toți competitorii. Acesta este o unitate de 16 megapixeli, ajutată de un blitz cu LED, autofocus cu laser și stabilizare optică. Pe lângă asta, camera secundară este una de 8 megapixeli. Bateria, cum am mai zis, este interschimbabilă și măsoară 3000 de mAh. LG G4 poate fi găsit cu 10 bani mai ieftin decât pragul de 2000 de lei. Al doilea telefon de pe listă este Samsung Galaxy A7 versiunea 2016. La aproximativ același preț am avut de ales între A7 2016 și A8, căruia i-am făcut review pe canal și o să-l găsiți jos în descriere. Am ales A7 versiunea 2016 însă, pentru că la unele aspecte consider că este mai bun. Vine ca și A8 cu un procesor Snapdragon 615, ajutat de 3 GB de RAM și memorie internă 16 GB. Vine cu un ecran mai mic decât A8 și anume 5,5 inch, cu aceeași rezoluție de 1920 pe 1080, astfel rezultând o densitate de pixeli mai mare de 401 ppi. Camera principală este o cameră de 13 megapixeli cu diafragmă f1.9, cu stabilizare optică și blitz cu LED. Din păcate, deși rezoluția senzorului ar permite, nici A7 2016, nici A8 nu sunt în stare să filmeze 4K. Camera secundară este ca și pe A8, una de 5 megapixeli. Bateria este sigilată și are 3300 de mAh. Deși la capitolul design A7 îl depășește pe A8, împrumutând designul care a fost introdus pe S6, acesta măsoară 7,3 mm față de 5,9 mm pe A8. Galaxy A7 versiunea 2016 poate fi găsit cu un ban sub pragul de 2000 de lei. Următorul telefon pe listă este HTC One A9, un iPhone 6 cu camera pe mijloc. HTC a încercat probabil prin A9 să consolideze ideea lor cum că iPhone 6 a furat designul introdus de ei pe HTC One M7. Pe lângă similaritățile la nivelul designului, acesta este un telefon foarte bun. Vine cu un ecran de 5 inch AMOLED cu rezoluție Full HD. Acest lucru rezultă într-o densitate de pixel de 441 ppi. Acesta vine cu un procesor mai nou, Snapdragon 617, ajutat de 2 GB de RAM sau de 3 GB de RAM în funcție de memoria internă. Memoria internă poate fi extinsă cu până la 200 de GB cu ajutorul slotului de card microSD. Camera principală este una de 13 megapixeli cu stabilizare optică și blitz dublu. La capitolul cameră frontală au folosit același senzor de 4 megapixeli cu tehnologia Ultra Pixel, cu dimensiunea fiecărui pixel de 2 microni. Acesta vine cu o baterie relativ mică de 2150 de mAh. HTC A9 poate fi găsit la prețul de 1700 de lei. Următorul telefon pe listă este Nexus 5X. Acesta este produs de LG special pentru Google și rulează sistemul Android complet stock. Telefoanele Nexus fiind singurele telefoane care rulează Android exact în versiunea pe care o vrea Google. Pe lângă asta, telefoanele Nexus sunt primele care vor primi noile update-uri la Android. Nexus 5X vine cu un ecran de 5,2 inch cu rezoluție Full HD. Acesta are același procesor Hexa-core Snapdragon 808 folosit în LG G4. Este ajutat de 2 GB de RAM și vine în variante de 16 sau 32 de GB. Camera principală este una de 12,3 megapixeli, cu pixel mai mari ca de obicei pentru a ajuta în lumină slabă, dar fără stabilizare optică. Aceasta are o diafragmă de 2.0 și este ajutată de un laser pentru autofocus și un blitz cu LED. Pe lângă asta, Nexus 5X este capabil de filmare 4K și de filmare slow motion. Camera secundară este una de 5 megapixeli, cu mod HDR și filmare Full HD. Nexus 5X este printre primele telefoane care vine cu conectorul reversibil USB Type-C. Acesta este ajutat de o baterie de 2700 de mAh sigilată în interiorul telefonului. Nexus 5X poate fi găsit la prețul de 1999 de lei. Următorul telefon pe listă este Meizu MX4 Pro. Acesta vine cu un ecran de 5,5 inch cu o rezoluție de 2560 pe 1536. Acest lucru ducând la o densitate de pixeli foarte bună de 546 ppi. Procesorul este un procesor Samsung Exynos 54
6430 octa-core cu 4 nuclee de 1,5 GHz și 4 nuclee de 2 GHz. Acesta are 3 GB de RAM și vine în 3 versiuni de memorie internă, de 16, 32 și 64 de GB. Telefonul, în schimb, nu are slot de card microSD. Camera principală este una de 20,7 megapixeli, fără stabilizare optică și cu o diafragmă de 2.2. Aceasta este capabilă de filmare 4K. Camera secundară este una de 5 megapixeli, capabilă de filmare Full HD. Bateria de 3350 de mAh este una relativ mică, având în vedere că telefonul are o grosime de 9 mm. Meizu MX4 Pro poate fi găsit undeva în jurul sumei de 2000 de lei. Următorul telefon este Huawei P8. Deși personal eu aș aștepta venirea lui P9 în România pentru a vedea cam la ce preț se situează. P8 vine cu un ecran de 5,2 inch cu rezoluție Full HD. Procesorul acestuia este un High Silicon Kirin 930, un procesor octa-core cu 4 nuclee de 2 GHz și 4 nuclee de 1,5 GHz. Acesta este ajutat de 3 GB de RAM. Ca variante de memorie internă avem de 16 și de 32 de GB. Memorie care poate fi extinsă cu ajutorul unui card microSD. Cardul microSD de maxim 128 de GB poate fi introdus în slotul pentru al doilea SIM. Camera principală este una de 13 megapixeli cu diafragmă 2.0 cu stabilizare optică și capabilă numai de filmare Full HD. Camera secundară este una de 8 megapixeli, capabilă de filmare Full HD. P8 este destul de subțire, la 6,4 mm și de aceea bateria este una de 2680 de mAh. P8 poate fi găsit și el în jurul sumei de 2000 de lei. Ca o mențiune, la acest prag de buget poate fi găsit și iPhone 5S. Însă acesta este un telefon destul de vechi și foarte mic pentru preferințele mele. Pentru fanii ecosistemului iOS este însă un telefon destul de performant care încă merită atenție, chiar dacă Apple a scos de acum încă 2 generații peste el. Dintre toate aceste variante și la prețul de sub 2000 de lei, eu personal aș alege LG G4. Un ecran foarte bun cu rezoluție Quad HD, una dintre cele mai bune camere din 2015, card microSD, baterie mare interschimbabilă și un design, după părerea mea, foarte atractiv. Dacă aveți alte întrebări sau sugestii la acest prag de buget, vă aștept în comentarii. Nu uitați să vă abonați pentru a fi la curent și cu alte lucruri interesante și ne vedem data viitoare.